Civilizația egipteană continuă să ofere descoperiri cu adevărat incredibile legate de tehnologiile, de cunoștințele pe care egiptenii le cunoșteau cu mii de ani înainte să fie inventate de lumea modernă. Unele dintre relicvele lăsate în urmă de această civilizație, a cărei origine continuă să creeze controverse, este așa numitul disc al lui Sabu, un obiect de piatră care sfidează aproape orice logică. De-a lungul anilor au apărut multe teorii ciudate în încercarea de a-i descoperi adevăratul scop. Oricine vizitează vastul muzeu de antichități din Cairo va fi uimit de bogăția de comori ale Egiptului antic conținută în interiorul acestuia. De la faimoasele comori găsite în mormântul lui Tutankhamon, la statuile faraonice și mumiile bine conservate, acest muzeu este oprirea numărul 1 pentru toți iubitorii acestei culturi antice. Dar în timp ce veți fi uimiți de aceste comori populare, un obiect curios poate fi ușor trecut cu vederea: discului Sabu. Acest obiect ciudat are o formă circulară și măsoară aproximativ 610 mm în diametru și aproximativ 104 mm în înălțime. A fost descoperit în 1936 de un egiptolog britanic renumit, Walter Bryan Emery, și a fost datat în cele mai vechi perioade ale Egiptului antic. Emery și-a dedicat cariera săpăturilor în vara râului Nil, iar între 1935 și 1939 a efectuat numeroase cercetări și săpături în cimitirele din Saqqara. Locul de odihnă al multor personaje de rang înalt în perioada dinastică timpurie, Saqqara este unul dintre cele mai vechi și mai mari necropole din Egiptul antic. Bineînțeles, săpăturile din Saqqara au dat multe obiecte importante și valoroase, dar niciunul atât de ciudat ca discul lui Sabu. Emery l-a descoperit în timp ce săpa mormântul prințelui Sabu, un guvernator din prima dinastie și fiul celebrului faraon Anedjib. Acesta din urmă a fost al cincilea conducător al primei dinastii și a succedat puternic faraon Den. Din păcate, se știu puține lucruri despre fiul Anedjib, prințul Sabu. Acesta nu i-a succedat tatălui său pe tron, dar a primit totuși o înmormântare onorabilă în Saqqara. Istoria nu consemnează prea multe detalii despre relațiile dinastice din prima dinastie, așa că s-ar putea să nu știm niciodată despre soarta lui Sabu, despre rolul său exact la curte sau despre evenimentele politice din acea perioadă. Emery scrie că Sabu a fost probabil un înalt funcționar și un administrator al unei provincii, atât în timpul domniei faraonului Den, probabil bunicul său, cât și a tatălui său. Mustaba, mormântul prințului Sabu, a fost descoperit chiar în marginea platoului din partea de nord a Saqqarei. Era situat la aproximativ 1,7 km nord de emblematica piramidă în treptea lui Djoser. Desemnat ca mormântul 3111, a fost excavat de Emery în 10 ianuarie 1936. Mormântul era format din 7 camere funerare, fiecare dintre ele fiind presărată cu bunuri funerare asortate. Cea mai mare cameră conținea corpul prințului Sabu, care era însoțit de numeroase obiecte funerare. Cele mai multe dintre acestea nu erau nimic ieșit din comun: oase de animale, unelte din silex, vase de ceramică, obiecte din fildeș, boluri de piatră. Dar un singur obiect ieșea în evidență: un disc rupt în numeroase bucăți. Odată reasamblat cu grijă, discul lui Sabu, așa cum a fost numit, a intrigat mulți egiptologi de frunte. Obiectul în formă de disc seamănă cu un castron cu fundul rotund și are 3 lobi extrem de subțiri, sculptați și curbați la intervale de aproximativ 120 de grade în jurul periferiei castronului. Acești lobi sunt separați de margine prin 3 găuri bine convexe. În centrul discului se află un tub subțire cu un diametru de aproximativ 10 cm. Obiectul este construit din șist. Șistul este alcătuit din granule grosiere și se caracterizează prin minerale alungite în straturi marcate. Are tendința de a se fărâmița atunci când este prelucrat și poate fi zdrobit foarte ușor atunci când îi se aplică unelte. Iată deci primul mister: cum a fost sculptat discul cu detalii atât de fine? Când ne punem această întrebare, trebuie să luăm în considerare vârsta discului. Mormântul prințului Sabu este datat în jurul anului 3000 înaintea erei noastre, ceea ce înseamnă că discul este vechi de cel puțin 5000 de ani. Se crede că uneltele folosite atunci erau făcute din piatră și cupru, ceea ce ar fi făcut ca meșteșugul fiind să fie destul de dificil, dacă nu imposibil, mai ales pe un material atât de fragil pe cum este piatra de șist. Cumva discul lui Sabu pare ne la locul lui într-un mormânt al unui nobil din prima dinastie.
De-a lungul anilor au apărut multe teorii convingătoare. Aproape imediat după descoperirea sa, discul a fost promovat ca fiind un vas sau un arzător de tămâie sau pur și simplu un obiect decorativ sau ceremonial banal. Însă mulți cred că acest lucru este departe, foarte departe de adevăr. O singură privire și doar cunoștințele de bază de mecanică și inginerie oferă o interpretare cu totul diferită. Acest disc ar putea fi partea unui mecanism. Un istoric amator plin de resurse ar putea să fi rezolvat misterul. Înarmat cu o imprimantă 3D, această persoană a creat o replică exactă a discului lui Sabu în încercarea de a-și demonstra propria teorie. Discul ar fi un rotor antic, o parte a unei pompe centrifuge. Atunci când era plasat într-o carcasă și propulsat la viteză mare prin intermediul arborului mic din centrul său, discul era extrem de eficient în deplasarea apei. Mai mult, atunci când este propulsat fără o carcasă care să direcționeze apa deplasată, discul creează un vortex puternic. Datorită detaliilor sculptate în mod complicat, discul este capabil să deplaseze apa cu ușurință și pare a fi o componentă crucială a unui mecanism de pompare a apei. Un fapt vine în sprijinul acestei teorii. Egiptul antic depindea de irigații. Mai târziu în istoria lor au perfecționat gestionarea apei prin irigarea bazinelor, un proces care le permitea să controleze creșterea și scăderea râului. Astfel au reușit să-și maximizeze recoltele și să-i sporească capacitățile agricole. Așadar, de ce ar fi ciudat să considerăm că au făcut încercări de a crea un design avansat care să-i ajute să irige terenurile rapid și eficient? Un obiect de lut și mai vechi, datat în perioada predinastică, este ciudat de asemănător cu discul lui Sabu. Acest obiect prezintă 3 șerpi sărind din centrul unui disc care arată extrem de asemănător cu discul Sabu, cu tot cu axul central și cele 3 găuri inconvexe. Ar putea reprezenta acest obiect de lut 3 găuri de apă propulsate de pe disc? Pare foarte probabil. Dar șistul nu pare a fi un material suficient de rezistent pentru a fi un mecanism de pompare. Acest lucru sugerează altceva. Artizanii din prima dinastie a Egiptului încercau să recreeze un obiect mai vechi folosind unelte și materialele pe care le aveau la dispoziție, un obiect pe care poate nu îl înțelegeau pe deplin. Multe teorii sugerează că discul lui Sabu este doar o replică din piatră de șist a unui obiect original realizat din metal. Se sugerează chiar că obiectul a fost descoperit printre rămășițele unei civilizații mai vechi, mai avansate, una care a precedat istoria timpurie a Egiptului antic. Renumitul autor elvețian Erich von Däniken este unul dintre principalii susținători ai teoriei conform căreia extraterestrii sau civilizațiile superioare avansate au influențat primii oameni. El sugerează că discul lui Sabu a fost o copie în piatră egipteană a unei componente interne din hiperpropulsorul unei nave extraterestre sau, mai simplu, un model de piatră a unei farfurii zburătoare. Alții au asemănat discul cu volanele avansate cu margine oșară, care a fost dezvoltate în anii 1970 de inginerii de la rochete de la Lockheed Martin și există într-adevăr o mulțime de asemănări. Cu toate acestea, unii au propus un rol mult mai simplu pentru disc. Aceștia afirmă că cei 3 lobi erau folosiți pentru a ține firele de mătase sau de frânghie. Când discul era învârtit, acesta țesea cele 3 fire într-unul singur, creând sfoară sau frânghii mai groase. Această teorie este însă adesea respinsă ca fiind pur și simplu prea simplă. Egiptenii nu ar fi mers atât de departe pentru a crea discuri doar pentru a țese fibre, când alte metode erau disponibile destul de vreme și erau mult mai ușor de realizat. Există și alte teorii, unele mai extreme decât celelalte. Un autor francez sugerează că discul lui Sabu este doar unul dintre multele care făceau parte integrante dintr-o fabrică timpurie. Această teorie complexă explică modul în care egiptenii antici fabricau carbonat de sodiu în interiorul piramidelor, folosind sisteme și tehnologii avansate. Dar cum se poate observa, o mulțime de propuneri pur și simplu alunecă pe tărâmul imposibilului și par să se bazeze mai mult pe împlinirea dorințelor decât pe arheologie solidă. Hipermotoarele antice, complexele de fabrici, volanele și alte sugestii improbabile sunt pur și simplu imposibile de dovedit. Pe de altă parte, știința tradițională are tendința suspectă de a respinge orice sugestie conform căreia discul ar face parte dintr-un mecanism. Arheologia mainstream consideră că discul era un simplu arzător de tămâie sau, fără menajamente, un simplu vas. A face eforturi atât de extreme pentru a lustrui și a modela piatra de șist super delicată într-o formă atât de complexă doar pentru a crea o vază pare la prima vedere puțin probabil. Chiar și procesul folosit pentru a crea discul este dificil de explicat, având în vedere vechimea acestuia.
Dar dacă acceptăm faptul că acesta este într-adevăr un lucru pe care artizanii din prima dinastie au fost capabili să-l creeze cu uneltele pe care le aveau la dispoziție, întrebarea rămâne: în ce scop? Pare clar că discul lui Sabu făcea parte din ceva complex. În adâncurile nisipurilor egiptene, la Saqqara, odihnește un artefact care a pus pe jar imaginația cercetătorilor și a pasionaților de istorie. Descoperit într-un mormânt vechi de peste 2 milenii, obiectul în formă de pasăre a stârnit întrebări care rămân și astăzi fără răspunsuri clare. Este vorba despre un simplu obiect de cult sau despre o dovadă a cunoștințelor avansate în domeniul aviației ale egiptenilor antici? Pasărea de la Saqqara, găsită în mormântul lui Padiamun, este o enigmă sculptată în lemn de arțar sicomor și pictată pentru a semăna cu un șoim. Cu o anvergură a aripilor de 18 cm și o greutate de 39 de grame, această figurină a stârnit numeroase ipoteze. Unii o văd ca pe un obiect ceremonial, alții ca pe o jucărie sau chiar un instrument de vânătoare. Însă absența picioarelor și forma neobișnuită a cozii și a aripilor ridică semne de întrebare asupra scopului său real. Dar ce ar spune dacă v-aș dezvălui că unii cred că pasărea de la Saqqara este mai mult decât un simplu artefact? Khalil Mesiha, medic și parapsiholog egiptean, a speculat că egiptenii antici ar fi putut dezvolta primul dirijabil. În 1983, Mesiha a argumentat că figura ar putea reprezenta un model la scară al unui monoplan, capabil să planeze dacă ar fi fost echipat cu un stabilizator orizontal pierdut în timp. Cu un stabilizator vertical neobișnuit și unghiul aripilor asemănător cu cel al avioanelor moderne, pasărea de la Saqqara pare să se îndepărteze de reprezentările obișnuite ale păsărilor în miniatură și să sugereze o încercare de a obține portanță aerodinamică. În ciuda acestor teorii fascinante, trebuie să recunoaștem că nu există dovezi concrete ale existenței avioanelor în Egiptul antic. Misterul pasării de la Saqqara rămâne astfel unul dintre multele puzzle-uri nerezolvate ale istoriei, provocându-ne să privim dincolo de ceea ce știm și să ne întrebăm: ce secrete ascund încă vechile civilizații? Piramidele antice egiptene au rezistat mii de ani și se numără printre cele mai durabile monumente din lume. Dar cum arătau piramidele când au fost construite? Piramidele egiptene care ies din nisipurile de la Giza sunt un testament al ingeniozității și ingineriei umane. Ridicate pentru a marca mormintele faraonilor antici, aceste structuri mărețe au rămas în picioare timp de mii de ani. Dar de-a lungul mileniilor, piramidele s-au schimbat în mare parte din cauza refolosirii de către muncitorii constructori a materialelor solicitate și a jafurilor. Așadar, cum arătau piramidele atunci când au fost construite? Un lucru este sigur, nu aveau aspectul de construcții la roșu, așa cum se întâmplă adesea astăzi, mai degrabă erau acoperite de un strat de rocă sedimentare strălucitoare. Toate piramidele au fost învelite în calcar fin și alb, afirmă Mohamed Mogahed, profesor asistent la Institutul Ceh de Egiptologie de la Universitatea Charles din Praga. Învelișul de calcar ar fi conferit piramidelor un strat neted, lustruit, care strălucea de un alb strălucitor sub soarele egiptean. Constructorii au folosit în jur de 6,1 milioane de tone de calcar numai în timpul construcției Marii Piramide din Giza. Marea Piramidă, numită și Piramida lui Khufu, după numele faraonului cu același nume, care a comandat-o în timpul domniei sale, este cea mai mare și cea mai veche dintre toate piramidele în picioare din Giza. Cu toate acestea, pietrele sale de înveliș au fost ulterior refolosite pentru alte lucrări de construcție în timpul conducătorilor egipteni, așa cum s-a întâmplat în cazul majorității piramidelor. Există dovezi că pietrele de înveliș au început să fie decopertate în timpul domniei lui Tutankhamon, iar acest lucru a continuat până în secolul al XI-lea după Hristos, a explicat egiptologul Mark Lehner. Un cutremur în anul 1303 ar fi slăbit de asemenea o parte din pietre.
În prezent, piramidele din Giza încă mai păstrează o parte din învelișul lor original din calcar, deși acesta pare puțin mai erodat decât în antichitate. O puteți vedea în vârful piramidei lui Khafre din Giza, declară Megadet. Piramida lui Khafre, numită după faraonul cu același numer, are pietre de înveliș rămase în jurul vârfului său, care dau impresia că un al doilea vârf este prins deasupra primului. În Egiptul antic, această piramidă avea de asemenea un înveliș de granit roșu în jurul nivelelor sale inferioare. Cea de-a treia și cea mai mică dintre cele trei piramide principale din Giza avea de asemenea un înveliș de granit roșu în jurul eșalonelor sale inferioare. În prezent, în vârful piramidelor din Giza nu se află nimic, dar potrivit lui Megahead, inițial acestea găzduiau pietre de căpătâi, numite și piramidioane, acoperite cu electrum, un amestec de aur și argint. Piramidele ar fi arătat ca niște bijuterii ascuțite în vârfuri piramidelor. Majoritatea piramidionilor s-au pierdut de-a lungul timpului, dar există câteva exemple care au supraviețuit în muzee. Aceste exemplare dezvăluie că piramidioanele au fost sculptate cu imagini religioase. De exemplu, British Museum deține un piramidion din calcul acoperit cu hieroglife din Abydos, un sit arheologic din Egipt, care înfățișează persoane decedate care se închină zeului egiptean antic Osiris și care sunt mumificate de Anubis. Având în vedere splendoarea de odinioară a piramidelor, trăsăturile absente astăzi pot părea ca niște răni deschise. Poate cel mai bun exemplu în acest sens este evident piramida lui Menkaure. Când vezi piramida acestuia dinspre nord, poți vedea o mare tăitură, a declarat un arheolog. Avionul Kimbaya este un artefact precolumbian care a captivat imaginația arheologilor, istoricilor și pasionaților de artă timp de secole. Acest obiect antic este învăluit în mister și a fost subiectul multor dezbateri și speculații. Potrivit unor experți, obiectul de aur ar fi replica unui model de avion cu reacție vechi de cel puțin 1000 de ani. Vorbim despre o sculptură din aur care a fost creată de civilizația Kimbaya, un grup indigen care a trăit în ceea ce este acum Columbia între secolele 1 și 7 după Hristos. Se crede că avionul a fost folosit ca obiect ceremonial, deși scopul și semnificația sa exactă sunt încă subiect de dezbatere între cercetătorii. Sculptura este realizată din aliaj de aur și măsoară 19,5 cm în lungime, 10 cm în lățime și 5 cm în înălțime. Detaliile sale complicate și măestria fină au făcut din ea unul dintre cele mai faimoase și valoroase artefacte din epoca precolumbiană. Avionul Kimbaya a fost descoperit în 1932 de un grup de fermieri care săpau în regiunea Kimbaya, în departamentul Quinquido din Columbia. Fermierii au găsit avionul îngropat într-un mormânt precolumbian împreună cu alte artefacte din aur. Avionul a fost achiziționat ulterior de guvernul columbian și este expus în prezent la Muzeul Aurului din Bogota. Descoperirea avionului Kimbaya a fost un eveniment important în studiul artei și culturii precolumbiene. Detaliile complicate ale sculpturii și măestria fină au oferit o perspectivă asupra tehnicilor avansate folosite de civilizația Kimbaya în metalurgia și arta lor. Kimbaya este o sculptură reprezentând o pasăre sau o insectă stilizată cu un cioc sau o trompă lungă, aripi și o coadă. Obiectul este realizat din aliaj de aur și este gol pe dinăuntru cu o mică deschidere în partea de jos. Sculptura este foarte detaliată cu linii și modele fine care acoperă întreaga suprafață. Există mai multe teorii cu privire la scopul obiectului Kimbaya. O teorie este că a fost folosit ca obiect ceremonial, posibil în ritualuri religioase. Forma sa de pasăre sau de insect a sculpturii ar fi putut fi un simbol al legăturii poporului cu natura și lumea spirituală. O altă teorie este că avionul Kimbaya a fost un instrument de navigație folosit de acest popor pentru a naviga pe râurile și munții din patria lor. În 1954, guvernul columbian a trimis o parte din colecția sa de artefacte din aur din cultura Kimbaya pentru a fi expuse în unele muzee din Statele Unite ale Americii. În timpul expoziției, Emanuel B. Stubbs, unul dintre cei mai importanți bijutieri din America, a fost angajat să facă reproducerea ale pieselor din aur, iar 15 ani mai târziu, una dintre copii a fost livrată spre analiză biologului și cercetătorului Ivan Sanderson, fondatorul Societății pentru Investigarea Inexplicabililor din Statele Unite, pentru a fi analizată. După ce a efectuat o examinare amănunțită a artefactului și s-a consultat cu mai mulți experți în aerodinamică,
Sanderson a ajuns la o concluzie incredibilă. Obiectul din aur era un model de avion cu reacție vechi de cel puțin 1000 de ani. Sanderson, dar și alți cercetători precum Arthur Poislet de la Institutul Aeronautic din New York au concluzionat că obiectul nu reprezenta niciun tip cunoscut de animal cu aripi săunătoare, precum pasăre, liliac, insectă sau altceva. De fapt, micul artefact precolumbian are mai degrabă caracteristici mecanice decât biologice. Designerul de avioane Arthur Young a observat că printre cele mai importante caracteristici se număr aripile frontale în formă de deltoid, iar dacă obiectul auriu ar reprezenta un animal zburător, aripile frontale ar fi situate în locul nepotrivit. Ele sunt mai în spatele corpului pentru a se potrivi cu centrul de greutate al unei păsări. Cu toate acestea, aripile se află în locul corect din punct de vedere aerodinamic pentru un avion cu reacție. Pilotul de încercare și expertul în aerodinamică J.K. Ulrich a confirmat analiza și a declarat că forma delta a aripilor din față și conicitatea aerodinamică a fuselajului implică faptul că avionul original era propulsat de un motor cu reacție cu capacitatea de a zbura la viteze supersonice. După ce a examinat fotografiile micului artefact, un alt inginer aeronautic, Adolf Höher, a observat un al treilea indiciu al potențialului de performanță al avionului. În timp ce majoritatea avioanelor moderne au aripi ușor înclinate în sus, doar cele mai puternice avioane au aripi înclinate în jos. Un alt indiciu că artefactul nu reprezintă o pasăre este coada sa. Aceasta are o formă triunghiulară, o suprafață plată și este rigid perpendiculară pe corp. Nici o pasăre sau insectă nu are o coadă verticală ca aceasta, doar pești au așa ceva asemănător, dar toți au nătătoarea inferioară care servește de contragreutate. În schimb, configurația triunghiulară a cozii artefactului este o caracteristică standard a aeronavelor moderne. În 1994, experții germani în aeromodelism Peter Belting și Konrad Lübers au creat replici cu proporții exacte ale acestor obiecte și le-au echipat cu motoare și o comandă radio. În mod incredibil, au descoperit că aceste păsări de aur erau de fapt capabile să zboare cu ușurință și chiar să efectueze manevre aeriene.